Dragilor, sunt în Ucraina și o să vă arăt în vlogul de azi exact cum este în zona afectată de război. A doua zi după război am avut în casă pentru prima dată refugiați ucraineni. La o săptămână am ajuns în Ucraina cu un convoi umanitar, iar acum, după un an de la începerea războiului, iată-mă în Ucraina împreună cu o gașcă de prieteni buni, ducând ajutoare în una dintre cele mai afectate zone de război. În descrierea videoului o să explic pe larg cum s-au legat lucrurile, dar citești tu asta mai târziu. Da, tocmai s-a auzit o bubuitură serioasă. Atacul a avut loc în momentul în care președintele rus Te invit să simți cu mine emoția de a fi la câțiva kilometri de linia de front și să vezi cu ochii mei realitatea dramei războiului. Cea mai mare problemă din tot ce se întâmplă aici este imprevizibilitatea. Da, adevărul e că poate să cadă o bombă aici oricând. Slava Bogu! Dar a fost despre sângele lui Iisus care îi iartă. Să clarificăm ceva încă de la început. Sunt multe păreri despre război și nu mă interesează pe mine să fac polemică, eu nu fac politică și nu caut să judec vinovații, nu vreau să mă alătur unei tabere, nu mă interesează cine ține cu Zelenski sau cu Putin. Pentru mine e foarte clar, cine scoate sabia, de sabie va pieri. Pe mine mă interesează un singur lucru, omul care are nevoie să cunoască dragostea lui Dumnezeu. În afară de câteva baraje din astea de război în care mai vezi niște soldați și așa, tot normal pe aici, adică oamenii își văd de treabă, lucrează. Pe măsură ce ne apropiem de Nikolaev și de Herson, sunt din ce în ce mai dese punctele de control, checkpoint. Nu ne-a oprit nimeni să ne trebuie de sănătate, dar le vezi tot mai des. Oameni buni, nu se mai termină drumul. Am plecat ieri din Brașov pe la ora 9 dimineața, am ajuns la Cernăuți la ora 9:30 seara, am mers în continuu toată ziua. Astăzi am plecat din Cernăuți la 6:30 dimineața și acum este ora 5:30 și încă nu am ajuns la Nikolaev. Cam cât mai avem, Romi? 2 ore jumate, ceva de genul. Mă simt puțin cu tine așa cum e Amza cu mine, știi? Tati, cât mai avem? Cât mai avem? A trecut repede timpul? Da. Când ești cu cine trebuie în mașină, că este mare Ucraina, dar nu-ți imaginezi că poate fi atât de mare să mergi o zi jumătate prin ea. Suntem o coloană de 6 mașini din Târgu Mureș, da? O parte, noi 3 din Codlea. Într-una din mașini am întâlnit cu un băiat din Codlea, deci nu pot să cred. Mi zice, salut, azi dimineață, zic. Bă, salut, parcă îl știu pe ăsta, dar zic, ce să caute? Am crezut că e vreun ucrainean ceva de aici. În fine, după aia mai este o echipă din Botoșani, mai sunt câțiva din Austria și cei din biserica locală de aici, din Cernăuți. Deci o parte din Ucraina e aproape business as usual, cum se zice, deci nu se întâmplă aproape nimic, ca lumea își vede de viața lor. Cu cât vin mai mult în zona unde suntem noi, acum Herson, Nikolaev și cum mergi în Donbass și Harkov, așa mai departe, zonele acelea sunt foarte afectate. Acolo sunt sate și orașe întregi distruse. Pericolul este mai mare în zonele acestea. În restul Ucrainei este chiar destul de ok. Și uite așa, dragilor, după 2 zile de drum, 1300 de kilometri și aproape 27 de ore de mers cu mașina de la Brașov, la Mureș, apoi la Cernăuți și spre Herson, prin ploaie, pe vreme bună sau cu cer superb, dar cu trezit cu noaptea în cap, condus pe zi sau de noapte. După multe puncte de control ale armatei, am ajuns într-un final în partea de sud-est a Ucrainei, la Nikolaev. N-am mai prins lumina în oraș niciodată. Și asta de câte luni? Păi, ultima dată am fost acum, vreo 3 săptămâni. Și era beznă totală. Da, deci nu era niciun bec, mai aveai așa pe la apartamente, vedeai o lanternă, o lumânare, ceva, că luminează un pic. Dar aici beznă totală, nu vedeai nimic. Am ajuns, dragilor. Mamă, cred că ajungeam până în Marea Britanie. Lângă mine, dacă la cât am făcut. O, zdraste, hello! Hello! A где? Hello! Bine că avem unde dormi, pentru că Romi câteva luni de zile a dormit în mașină. Iar acum să dormim în hotel este un privilegiu, dragi. Da, frumos, în zona asta nu prea deschise hotelurile. E greu cu numele astea în română pentru ucraineni, e cam greu, dar bine că până la urmă ne prindem. Spasiba большое! Пожалуйста! Hai să facem turul camerei, vreți? Băi, adică trebuie să ținem cont. În vreme de război unde dormi, este lux. Da, e un verset. Un verset, cred că. Da. Ce trebuie?
E ok, țineți minte, alții dorm în tranșee, e super, super bine. Nu, vorbesc foarte serios. Între noi încercăm să ținem moralul sus, știm că am ajuns la câteva zeci de kilometri de linia frontului de război, dar rămânem peste noapte cu un singur gând, că suntem încredințați că Dumnezeu este cu noi. Herson rămâne unul dintre orașele Ucrainei în care se dau cele mai grele lupte din acest război. Numeroși civili sunt uciși de gloanțele rușilor. Asta s-a întâmplat acum, în Herson? Da. 6 persoane cel puțin au murit. În dimineața când plecasem spre Herson, primisem niște poze de pe Telegram legate de o explozie și 6 morți în Herson. Apoi, câteva ore mai târziu, a apărut și o știre la Digi. Inițial speram că e fake news, cu toate că părea prea adevărat. Păi da, parcă nu mai era război acolo, sau ce s-a întâmplat? Nu știu dacă a fost rachetă sau dronă încă, dar o să aflăm curând. Cumva e foarte imprevizibilă situația aici, chiar dacă este un oraș eliberat de forțele ucrainene, încă în afara lui, jumătate de județ cum ar veni, este controlat de ruși. Așa că rușii din partea aia tot dau cu bombe, încât oricând se poate întâmpla o tragedie, la fel cum a fost asta de ieri. Pe 21 februarie, această stație de autobuz a fost ținta unui bombardament rusesc. 6 localnici au fost uciși și alți 12 răniți. Oficialii ucraineni spun că atacul a avut loc în momentul în care președintele rus Vladimir Putin își ținea discursul despre starea națiunii în fața Parlamentului. Deci am trecut exact pe lângă locul unde a fost incidentul de stația respectivă în care Asta e. Wow, deci nu mi-e să cred. Exact. Deci chiar acum am trecut exact pe lângă locul de care vă ziceam mai devreme. Wow! Sara, sper să nu te super că nu ți-am zis chiar peste tot pe unde vom merge. Dar Romi e de vină. Da, Romi e de vină. Eu ți-am promis că îl duc acasă să-mi faci niște bang bang shrimp, dar după aia am aflat că de fapt Paul face. Da, zice despre o mâncare de care lui e dor din America. Suntem safe. Dar deci o curățat de repede, pac, totul curățat. Să țină moralul sus la oameni, știi? Nu-i lasă așa. Și în Kiev, când a căzut bomba aia mare în parc, în centru, a căzut luni, noi am mers miercuri în Kiev și deja era asfaltat totul. Groapa stupată, totul asfaltat. Dar asta era totul întreg când am fost acum aici 3 săptămâni. Asta nu avea absolut nimic. Chiar acum mă uitam pe străzi așa, adică este ziua în amiaza mare, când ar trebui să mișune oamenii pe străzi pe aici. Vezi așa, nu știu, odată la câteva sute de metri mai vezi un om, o mașină, nu mai pare prea viu orașul. De un an, localnicii trăiesc într-un infern. Timp de 9 luni, în martie până în noiembrie, orașul a fost sub ocupația rușilor. Iar de când a fost eliberat, deși s-au retras din Herson, rușii atacă constant, fără milă. Lovesc în clădiri rezidențiale, grădinițe, spitale, zeci de civili și-au pierdut viața aici de la începutul războiului. Herson rămâne unul dintre locurile în care se dau printre cele mai grele lupte din acest război răvășitor, pe care ucrainenii cred cu tărie că îl vor câștiga. Băieții, pe partea dreaptă, o rachetă neexplodată în câmp. Aici instrucțiunile sunt așa: dacă te scapă pipi, trebuie să ții, pentru că terenul este minat. Mai în spate era un pick-up truck explodat, pentru că e plin de mine și stânga și dreapta, sunt și rachete. Aici ar trebui să ne ținem cât mai aproape și să îi dăm drumul cât mai repede, pentru că e zona în care rușii ne văd cel mai bine. Suntem sus pe deal și coborâm în vale și o să trecem, o să fie din dreapta și din stânga apa și o să intrăm într-un sat care a fost foarte, foarte distrus. Dincolo de râu e Crimea? În partea aia, da, e Crimea și județul Herson, care continuă. Râul acesta îl disparte în două. Partea care a fost eliberată și partea care încă nu e eliberată. Partea aia de râu sunt vrăjmașii noștri. Astăzi ne-am împărțit în două. O parte din grupul cu care am venit suntem acum la instalat de sobe și ceilalți sunt la împărțit de pachete și predicat Evanghelia. Iar mai târziu o să ajungem și noi într-un loc în care o să se adune mai mulți oameni la un loc ca să împărțim pachetele de igienă pe care le-am adus. Unii oameni încep să se întoarcă înapoi aici, dar la ce să te întorci, frate, că totul este parcă e după demolare. Uite, văd că și-au mai strâns gunoaiele stânga, dreapta. Uite o bombă în curte acolo. Am trecut mai devreme pe lângă școală. Uite, aici sunt niște soldați în curte. Aici a fost câmpul de luptă, deci 50-60 de kilometri în zona asta. A fost efectiv câmp de luptă. Ia uite cum arată blocul ăsta. Păi stai seama, oamenii ăștia care au fost aici unii au plecat și cei slabi și cei bătrâni, cei fără posibilități au rămas aici. Și ăștia sunt oamenii pe care noi vrem să-i vizităm astăzi și să ajutăm cu ce putem. Acum intră Vali în acțiune, șeful de echipă l-a montat sobă.
даровано прощение грехов. Știi, adică după capul meu mă gândesc, bă, dar ce rost are să investești aici, să mai pui o sobă? Nu știu, ți-ai făcut bagajul și ai plecat. Deci voi, noi suntem tineri și de-aia gândim așa. Dar femeia asta vede 1%, adică doar niște forme. Unde să meargă? Are o fată aici, fata ei acolo. Decât unde ar putea să meargă? Aici e viața ei, aici s-a născut, aici a crescut. Se gândește, bă, cum să-mi fac aici rânduiala ca să trăiesc restul zilelor. Дякую вам за ваше волонтерство. Mulțumim pentru voluntare. Дякую нашим братам, Mulțumim іностранцям. За все дякую. І низький поклон вам за все, за те, що ви так нам допомагаєте, нам, вдовам, інвалідам, людям нашим. Дякуємо, дуже вдячна вам. Хай вас Бог береже і хранить. Слава Богу. Тебя от вечной гибели спасет. Спасение есть. Еще не ночь тебя Спаситель ждет. Слава Богу. Слава Богу. Slavă Bogului! Am ajuns la încă o familie sau o persoană. Să vedem acum, să montăm și aici încă o sobă. Aici este hornul și va li două gauri acolo ca să putem să legăm soba. Oameni săraci, dragilor, super săraci. Cu chestia asta încălzeau ei aici casele. Te gândești vreodată că ai nevoie de lemne când tu ai gaz la discreție? Să încălzești casa fain frumos? Bineînțeles că nu. Мій внук, Nepotul meu, 25 років, 25 de ani aveam, прийшов по водичку. au mers să-și apă. Набрати водички, машину помити, чи що, 3 людини. Alături au venit și soldați să-și ia apă. Oane! 3 persoane erau. Suntem la încă o familie unde se montează o sobă și ne povesteau acum cum nepotul lor a vrut să meargă să ducă niște apă la soldați și să vorbească cu ei că vrea să se enroleze și el în armata locală și a venit o dronă, a lăsat bomba și i-a omorât pe toți. Ще бомбили, падь. Când au mers să-și ia nepotul era pe apă, mor, și jumate din capul Vieșcovi nu era prieteni. de la explozie. Ce e tare la misiunea asta este că unii montează soba, altul este șofer, altul traduce, altul spune Evanghelia, alții se roagă și uite așa, este ceva complet. Deci asta ce vedeți voi aici este baia lor. Din nou, se încălzeau cu gaz și acum nu mai au cu ce să se încălzească. Nu știu cum a trecut vara și n-au găsit ei o soluție. Dar, din nou, cred că îmi pot să-mi răspund singur la întrebare. N-au avut cum. Sunt oameni care pur și simplu n-au putut, n-au capacități fizice, n-au cum să se descurce, știi? Як для мене, як для мене. Спасибо Господу Богу. Păjalăsta. Acum potrivim aici să vedem fornul, să tăiem din el, să legăm la cuș și să suntem gata și aici. Ніколи, скільки я буду жити. Дякуємо вам і вашому народу, що ви з нами. You're welcome. Acum îngrope așa nepotul în spatele casei, capul explodat. Cum treci de asta? Lumea întreabă de ce facem lucrul acesta și sincer, noi îl facem pentru că este chemarea noastră. Dumnezeu, în momentul în care vine în viața ta, stilul de viață care l-ai trăit, ca și pilda din Biblie cu cele 99 de oi care le lasă și merge după oaia rătăcită, în momentul în care Dumnezeu vine după tine și te ia, îți schimbă viața. Te pune într-un alt mediu, într-un mediu cum a fost în cazul meu cu oameni care m-au ajutat să-L înțeleg, să-L cunosc, să mă apropiu de El și să-i permit să vină în viața mea și să mă schimbe. Când Dumnezeu face lucrul acesta, unul din lucrurile care ți-l descoperi este chemarea și motivul pentru care ai fost creat. Chemarea mea a fost să fac ceea ce facem aici în Ucraina, facem și în România, facem în mai multe locuri, dar acum cu războiul care se întâmplă aici, chemarea noastră este să venim în zonele greu accesibile la oameni. Dumnezeu a deschis calea pentru noi ca să putem să facem lucrul acesta, să venim unde este cea mai mare nevoie. Cum să le dăm numai pachete și să nu le vorbim despre dragostea lui Dumnezeu? Nu putem să facem asta. Oamenii au nevoie să audă de Dumnezeu, au nevoie să audă de mântuire. Și cum am putea să venim să le spunem de mântuire și de un Dumnezeu bun și să nu-i arătăm dragostea Lui?
Așa că astea două lucruri vin mână în mână și e fain. Ne bucurăm că putem să luăm și noi parte la împărtășirea Evangheliei aici. Nene a venit la mine acum și mi-a zis că el este din Republica Moldova și că a ajuns aici, nu știu cum, cu armata, cu asta. Sunteți singur? Am un fișor aici trăiește cu mine, dar el l-a luat la armată. L-a luat la armată? Da, el în Harkov. E în Harkov? Wow! Și undeva mai spre nord? Nu sună cu telefonul, el nu știu. Nu vă sună? Nu știți de el nimic? E dus la Harkov. La începutul el o are. Cu bombardamentele, cum a fost pe aici? Cum ați trecut? Foarte strașnic. Strașnic. 70%. 70% din oameni au plecat. Vă e dor de Moldova? Da, adică 60 de ani nu am fost acolo. În 57. Mamă, tata s-a născut în 59, deci din 57 vorbește românește doar așa când apucă. E limba copilăriei. N-am cu cine vorbi. Da, da. Mă bucur că am vorbit, e fain. Da. Dați-mi scuzare. Nici o scuzare, eu mă bucur că m-ați abordat, că mi-e drag. Este pe lume oameni buni care ajută la alții. Nimeni nu e bun, numai Dumnezeu din ceruri. Atât e bun. Da. Paul. Afinogen. Afinogen? Afinogen. N-am auzit de numele ăsta. Dar la vina subțire îl poți mânca. Da, subțire, vă fac câte un sandwich. Asta este bucătăria la carte când ești în Ucraina. Mănânci astea. Ia uite Valiu. Valiu cu fuietul. Băi, am cam stat în frig astăzi. Sunt puțin cam înghețat, vă zic sincer. Și la picioare și astea. Adică m-am îmbrăcat bine, dar cât de bine să te îmbraci. Și mi-e cam foame, dar băgăm de asta. Băgăm o ciocolată, mai e ok. Ce a fost o fabrică de zahăr. Majoritatea oamenilor din sat și din împrejurim lucrau aici. Au distrus-o rușii complet. Nu ne așteptam să fie atât de multe pagube. Adică, bă, am văzut bombe, am văzut, știi, rachete. Dar chiar atât, adică dintr-un oraș să vezi 90% din case afectate. Este mult. Și uite, oamenii au început să și le cârpească, să pună o folie peste. Deci unde vedeți cu albastru sau așa, astea sunt folii pentru că oamenii își vor să-și salveze casele și totuși să mai trăiască în ele. Aici am adus și sobe, pachete de alimente, pachete de igienă, aducem haine. Prima dată când am venit a fost total gol, acum în ultimele 3 luni a început să vină lumea înapoi acasă, dar când am intrat prima dată aici era pustiu, ca într-un film cu zombie, nu era absolut nimic, deci nici o persoană în tot satul. Încerc să vă filmez din dronă să vedeți un pic de ansamblu, că numai cu camera de aici de jos nu ne putem da seama de avergura dezastrului. Deci uite, casa asta de aici, de pe colț, este complet distrusă, de nu știu ce poți să mai faci de ea. Să iei materialele toate și să o construiești din nou, de jos, că e dezastru. Uite, tot ce înseamnă acoperiș albastru înseamnă oameni care își reconstruiesc casele. Nu au bani încă de țiglă și de astea, dar măcar opresc ploaia ca să nu mai intre să distrugă pereții și restul construcției. Pregătiți pentru ultima descărcare, băieții? Da, pregătiți. Forțe proaspete. Aici de ultimele pachete suntem toți înghețați, oamenii sunt înghețați și ei pentru că sigur, vă spun, așteaptă de vreo 2 ore să venim pentru că ne-am tot întârziat pe drum. Uite, acum făceam vlog, uite, sunt cu Sara la telefon, mă sunați să vorbim cu mine și mi-a pus o întrebare care sigur cred că le-a spus-o și voi. Este real ce se vede la televizor? Și știți ce am zis? Părerea mea e că este mai nașpa în realitate decât este la televizor. Da, tu cum ești? Cum sunt copiii? Am venit să mâncăm aici într-o biserică. Ia uite, e plin de pachete. Astea urmează să fie împărțite la următoarea tură de oameni. Spasiba! Poftă bună, băieți! E ciudată chestia să treci cu frica asta așa de... Că nu știu dacă la noapte te bombardează aia, stau cu 400 de avioane și nici nu ai unde să pleci. Noi, români, plecăm acasă până la urmă, chestie de câteva ore, tot ajungem acasă la siguranță oarecum. Dar ei trăiesc așa cu teroarea asta aici, e groaznic. Da, tocmai s-a auzit o bubuitură serioasă. Și acum vedem fumul ăla acolo. Da, e interesant să ajungi atât de aproape de linia de front. Partea aceea de râu, ruși stau.
Nu știu cât de clar se vede pe cameră, am un obiectiv wide și pare foarte departe, dar e mult mai aproape decât se vede pe filmare. Bă, e un sentiment așa, dar na. Hai, nu o să ispitim noi pe Dumnezeu să ne ducem într-o zonă foarte periculoasă. O să fim precauți. Cea mai mare problemă din tot ce se întâmplă aici este imprevizibilitatea. Adică, da, adevărul e că poate să cadă o bombă aici oricând. În zonă cu blocuri cu 10-12 etaje cât au astea, parcările sunt goale. Deci nu sunt mașini. Toți sunt plecați. Noi în Ucraina, de când s-a început războiul, lucrăm din biserică în biserică. De la bun început noi nu aveam timp să venim, de exemplu aici cum venim acum. Noi primeam 10 de tone de ajutor umanitar în Cernăuț și îl trimiteam mai departe, aveam voluntari. Unul dintre voluntari a fost Andrei, care e cu noi, care săptămânal venea într-o zonă de asta, aducea ajutor umanitar și scotea de aici oameni și evacua, îi ducea în Cernăuț și din Cernăuț noi îi trimiteam mai departe la voi și în toată Europa. Noi venim astăzi în satul ăsta și plecăm de aici și noi nu o să fim. Iar ei, cu biserica lor, care aparține de biserica din Nicolaev, cu care noi colaborăm, fiecare săptămână au slujbă acum și oamenii sunt altfel deschiși, oamenii vin la biserică, dacă până la război veneau 20 de oameni, acum vin 100 de oameni la biserică. Pe partea de colaborare cu Ucraina avem o rețea foarte faină, foarte puternică, bine pusă la punct organizată. Noi tot ce facem prin biserică, deoarece credem că trebuie să împuternicim biserica să slujească local. Noi venim și mergem, ei rămân și duc greu, de aceea vrem să-i împuternicim, să le dăm tot ce putem, tot ce ține de noi ca să-i ajutăm să-și ducă lucrarea. Și bisericile locale, cum suntem în satul ăsta acum, păstorul din zona asta a identificat familiile unde trebuie să ducem sobe, a programat ca oamenii să știe la ora care se vină în sat să le dăm mâncare, produse de igienă, haine, încălțăminte, îmbrăcăminte, tot ce trebuie. Se întâmplă foarte multe cu Ucraina, multă lume ajută. Pentru noi a fost foarte important să găsim pe cineva în care avem încredere, care știm că sunt de cuvânt și fac ceea ce spun și să nu avem grija că mă trimitem, dar dispar. Pentru noi a fost important să clădim o rețea cu oameni în care avem încredere 100% și știm că și ei au inima care o avem noi, avem aceeași misiune, slujim același Dumnezeu și atunci știm că nu avem de ce să ne îndoim unul de altul. Acum o lună de zile am fost în satul acesta și am intrat la un moș în vârstă de 80 de ani, stă undeva pe partea stângă, mai pe deal. Mi-a povestit cum Dumnezeu l-a scăpat de câteva ori. La el toaleta era la vecin, nu avea toaletă acasă și umbla la vecin la toaletă. Și a mers la toaletă și și-a făcut treaba și s-a întors înapoi la casa lui și peste 10 minute a căzut o rachetă lângă toaleta respectivă, a fost distrus tot împrejur și omul a rămas întreg, așa că nu vă rețineți. Da. Eu ce motor are, frate. Mamă, ce motor are. De-aia uitați aici cum arată casele astea. Tot. Uite, acolo sunt tranșele. Trebuie să vă zic sincer că mă doare când aud români care zic: ce tot îi ajutăm noi pe ucrainieni? Ajutați românii noștri, să vă arăt eu zone cu săraci în România. Ce, pe noi ne-au ajutat alții vreodată? Dragilor, ați uitat, da, ne-au ajutat și pe noi alții la vremea potrivită cu vârf și îndesat. Dar când ai burta plină acum, uiți. Și să vă spun, cine ajută oamenii în Ucraina acum, au ajutat și ajută și în România și în alte părți, pentru că e vorba de un caracter. Așa că băieți, tot cei implicați, nu noi care am venit odată, voi care duceți greu acolo. Respect, dragilor. Suntem la descărcat de pizza. Ia uite câte sunt, am împărțit cât am împărțit de ieri până astăzi. Și odată la ceva timp mai auzi o bubuitură de bombă. Uite, astea sunt pizzele aici. În partea asta aici este lapte. Pâinea asta este călduță încă. Este făcută aici în spatele bisericii. Este proaspătă. Nu înțeleg nimica, n-am înțeles, poate îmi zice că vrea două, dar nu înțeleg. Asta e, coada e mare, ia uite, vin oamenii de acolo de sus. Deci pâinea asta se face în 6 locații. Romi a ajutat cu cuptoarele. Este una din cele 6 locații unde avem 2 cuptoare de pâine pe lemn, unde facem împreună la toate locațiile minimum 12.000 de pâini de genul ăsta de aici, pe lună. Hai să nu cadă. Să cadă în bucuria stăpânului. Tare ideea să faci pâine proaspătă, aduci numai făina și cât ai nevoie de pâine o faci direct. Când cuptoarele din brutărie, cele de pe gaz, nu mai funcționează că n-ai gaz, sau pe curent, că nu mai ai curent, ce idee bună să faci un cuptor de pâine pe lemne și să faci pâine proaspătă. Slava Bogu! Slava Bogu! Înseamnă Slavă Domnului! Slavă Domnului! După câte bombe am auzit până acum,
Nu ne este tot una să rămânem în zonă și o să plecăm foarte curând. Am dat astea și am plecat, o luăm spre casă. Deși noi mergem înapoi în Târgu Mureș, Brașov, Codlea, unde suntem, ei aici pot să vină minimum de 3 ori pe săptămână, e planul să poată să primească Pâinea cea de toate zilele e asigurată. în Herson, dacă nu ieși din oraș până la ora 7 seara, Nu mai poți să mai ieși. Nu mai poți să ieși până ziua următoare. Asta e regula. Păi hai să armată. plecăm, că mai sunt 20 de minute. Plecăm. Jumătate de oră mai. Hai să Da, trebuie vreo 20 până ieșim. Da. Hai, Deci hai să vedem. Nasnie da coniat. Cei care mai știți cântecul, asta înseamnă nu ne vor prinde. Da, trebuie să plecăm, că dacă nu o să ne prindă. 27 de minute, începe numărătoarea inversă. Davai, davai! Mulțumiri tuturor celor de acasă care s-au rugat pentru noi, au donat sau au susținut în vreun fel această călătorie și, Doamne, îți mulțumim că am ajuns cu bine acasă.